Bă, care nu v-a spălat pe picioare? Eu. Păi de ce să te spregă? Oricum cade apă. Asta ține de cap. Eu nu mă spăl, mă, că sunt la regim. Eu săptămâna asta m-am spălat. Bă, nu vreau să stric chemistry între noi, dar îmi vine cap să mă cac. Și mine. De ce nu te caci aici, să fie mai cald? Nu te caca, bă, că să sui cățeaua în pas să-l mănânce. Bă, hai mă, mergem și ne căcăm cu toți, da? Hai să ne căcăm. Hai mă, ne căcăm. Hai mă să ne căcăm. Haide, bă. Și de când îl țin în mine? De 2-3 zile îl țin în mine. E stătut asta. Eu l-am scăpat, bă. Ce frighet. Bă, dar cât mai trebuie să mergem? Pe mine m-a luat febra la picioare de la când merg. Bă, Verime, mă, unde mă WC-ul? În Spania? Unde mergem? Unde ne căcăm, mă, la Cristiano Ronaldo acasă? Bă, dar nu mai vine, mă, Maxi Taxiu. Mamaie, unde ți-a trebuit să pui tu WC-ul în curte? Tu dracu, de că ți-a mai bine ne căcam în pat. Hai mă, că mai e gata, bă, intră. Hai mă, nu mai e puțin, hai să mergem. Bă, nu mai vorbi prost. Adița, hai mă, tata, hai te rog eu puțin. Mai lasă, bă, hârtie de aia, bă. Hai, măcar frunze mai lasă-ne. Coboară, bă, la prima, bă. Asta e așa că eu reușesc. Bravo, ies mici de mine, bă. Ferește-te.